să vă mulțumesc pentru cei deja 9 ani pe care i-am petrecut împreună. Probabil că promisiunea atât de importantă pentru Târgu Jiu și pentru oamenii de aici din Gorj, de a avea sediul companiei energetice Oltenia, nu s-ar fi putut face dacă nu eram prim-ministru. Este o șansă pentru mine, ca deputat, să pot să mă țin de cuvânt și este un lucru care s-a putut întâmpla pentru că dumneavoastră, în urmă cu foarte mulți ani, ați avut încredere într-un tânăr politician. În perioada imediat următoare o să semnăm contractul pentru centura de ocolire a Târgu Jiului. Aș vrea să vă spun că vreau să fiți împreună cu mine în momente bune. În momente bune pentru Târgu Jiu, în momente bune pentru Gorj și în momente bune pentru România. Votați USL pentru România puternică.